pentru că te-ai trezit sănătos. Să știi că sănătatea nu este o normalitate. M-am trezit astăzi dimineață și mi-am dat seama de un lucru, mi-am privit familia și am mulțumit lui Dumnezeu. Te invit să faci același lucru. Mulțumește lui Dumnezeu pentru momentul în care te trezești dimineața și Dumnezeu a hotărât să-ți mai lase o zi în care te poți pocăi, o zi în care te poți împăca cu Creatorul tău, cu Dumnezeu, o zi în care îi poți mulțumi lui Dumnezeu pentru că te-ai trezit sănătos. Să știi că sănătatea nu este o normalitate. Să știi că dacă te-ai trezit sănătos și nu ești fără mâini, nu ești fără picioare, poți vorbi, poți auzi, poți vedea. Gândește-te doar ce înseamnă să te trezești dimineață și să nu poți vedea. Sunt persoane care nu-și pot vedea copiii, doar le pun mâna pe față ca să-i simtă, să-și dea seama cam cum ar putea arăta. Dar ei nu-și pot vedea copiii. Gândește-te că tu îți poți vedea copiii. Nu te gândești că e un lucru minunat. Lucrurile astea sunt un privilegiu, nu o normalitate. Sunt persoane care se trezesc dimineață și pentru a coborî din pat fac un efort foarte mare. Gândește-te câte persoane sunt la ATI. Gândește-te câte persoane suferă în fiecare zi, iar tu te trezești bine mersi în fiecare dimineață, perfect sănătos, îți vezi familia și îți vezi de treaba ta, fără să-L bagi în seamă pe Dumnezeu. Dar Dumnezeu, pentru că și nuiește bunătatea față de tine în fiecare zi, îți mai oferă încă o șansă să te recunoști și să spui: Doamne, primește-mă așa cum sunt, că sunt un păcătos. Împacă-te cu Creatorul tău.